și revenim la un nou vlog cu Car Parking. Și astăzi o să ne jucăm cu mașina lui Shelly, adică un Mercedes CLS din 2019. Am scris pe roți mașina lui Shelly și am vopsit-o ca lui Shelly. Este un Mercedes, după cum vedeți. Și dăm start online și după cum vedeți suma mare de bani. Eu mi l-am scos de pe Happy Mode Car Parking ca să arăt mai multe și ne ducem pe Titi. Connecting. Da, ne conectăm. Da, hai că merge internetul și suntem pe hartă. Am upgradat-o la maxim, după cum vedeți. Smoke-ul nu l-am pus. Didn't take very long after meeting you for me to make a move. Și ne ducem la unde se vinde mașinile. And I told myself not long before that I had to focus on school. And any involvement with a girl I would not seek. But when you showed up, all the self-promises and plans I made went straight out the window. I had the courage to start this, but I went about it all wrong. I'd never done it before, so I didn't know what I was doing. If I hadn't messed up so bad, if I would've made up my mind, if I would've accepted your offer instead of turning you away, if I wouldn't have let my doubts convince me that I knew best, if I wouldn't have listened to my head instead of what's in my chest, if I hadn't messed up so bad, if I'd taken more time to think, then I wouldn't be tearing my hair out, regretting every word I spoke. If I wouldn't have pressured you in the first place, maybe this would be fine. But I messed up so bad and I'm mad cause now we'll never know. All because I messed up. Cum vedeți, noi suntem la dealership și mulți dintre voi nu știți unde se vinde mașinile. Adică eu nu știam până mi-a arătat un băiat aici în colț. Eu acum știu harta pe de rost aproape. Și îmi pare rău că n-am mai postat de mult videoclipuri pentru că am fost ocupat și sper să mă aud bine pentru că la celelalte videoclipuri nu m-am auzit bine. Să vedem cât costă mașina asta. 50 de milioane. Și mi-am cumpărat o mașină. Una Mercedes CLS. Cu linii, stați un pic. Cu linii galbene. Mercedes CLS. Și acum o să-i dăm un top speed, ne ducem la un drum drept. Ca să nu fie probleme. După cum v-am zis aproape știu harta pe de rost. M-am blocat. O să mai postez și tutorialuri cum să vă scoateți Happy Mode pentru cei care nu știți. Pe Minecraft o să fac tutorialuri. Nu știu dacă, dar pe linia dreaptă cum suntem. Da, pe linia dreaptă. Și punem să conducă el singur și dăm un top speed. Accelerația este bună. Este un chip în față, mi-a speriat mașina, dar
este totul în regulă. Accelerația este foarte bună, după cum vedeți. Și acum merge foarte repede. Să conduc și eu. Merge foarte repede, după cum vedeți. Merge foarte repede, o lăsăm așa. 300 prinde. Stabilization. Dar după cum vedeți, mi-am bățit mașina. Trebuie să ne ducem la 200 de făcut mașini. Vedem pe hartă. Mai în jos, adică asta, asta. Am bătit foarte tare. Și dacă o să aud niște sunete pe fundal, este sora mea care se uite la televizor. Mergem înainte și acolo. Da. Dar o greșeală și în viața reală pot să-ți rup capul. Da, și mergem, dăm accelerația la maxim. Accelerația este foarte bună, nu, viteza la maxim. Da. Top. Accelerația este foarte bună, adică uitați, instant prinde. Hai să vedem în câte secunde prinde. 100, 1, 2, 3, 4, în 4 secunde prinde 100. Da, foarte bine pentru un Mercedes CLS din 2019. Da. Nu sunt cam eu bun la cotiți sau la viteze mari, dar trebuie să ajungem cât mai repede și o să dăm lăniță de urs. Vedeți-mi și pe TikTok un follow, o inimă dacă vreți. Totul este gratis. Da. După cum am zis, trebuie să ne punem pe stradă. Da. Am mers invers. Să vedem cum ne duce asta. Benzinărie, adică ca să împlu ca să-mi iau o benzină și ca să-mi fac mașina. Deci se poate intra. Facem mașina și de urmă.
Acum îi dăm lăniță de urs, sper să nu lovesc chiar așa. O să dăm lăniță. Da, sper că nu să lovesc. Mi-am pus totul turbo, motorul foarte bun și o să dăm lăniță. Cred în viața reală că lui Shelly nu e pe motor de 400 de litri greu, iar unul pentru cei care nu știau este de Moldova. În comentarii cum să aprind farurile, pentru că eu dau pe simplu apăs de asta. Uitați-vă, apăs și nu mi se aprinde. Mi se aprinde. Uitați un pic. Mi se aprinde. S-a prins? Sau nu? Sau mi se aprinde și este foarte slab? Da. O să mergem foarte repede acum. Încercăm. Dăm să conducă singur și acum dăm lăniță. Nu, frână. Și s-a făcut zi afară. Ajungem la primul. La vama am ajuns. Da, și destabilization. Da, dăm tot înainte. Este foarte bună acest Mercedes. Da. Timpul ăla mi-a făcut așa Mercedes la 50.000 de euro, 50 de milioane. Știu că este scump, foarte scump și nu merita, dar este tunat foarte bine, adică nu tunat, că sper și upgradat, dar avea o textură foarte bună. Și m-am învățat și eu în sfârșit cum să fac mașinile cromatice. Da, dăm blăniță, după cum am zis. Destabilization. Nu, destabilization, da. Nu, ascultă, mai ajungem. Foarte mult. Da, după cum vedeți, până și până merge prea bine. Dar pe stradă merge foarte bine. Vedem ce am făcut la mașină. Da.
poliția. Poliție. Dâmblăniță de urs. Ignor. Hello plus 5000. Da, și unii dintre voi, dacă nu știu de unde știu engleza, școală engleză. I have a Mercedes S-Class. CLS. Da. I am from Moldova. Da. Învățăm engleza în timp ce ne jucăm. Foarte bine. Mie nu mi-a venit să cred că n-am văzut că am 35 de vizionări. Adică a fost un număr mare pentru mine. Dar hai să facem și 35 de like-uri dacă putem. Că am făcut doar 3 like-uri. De clipul ăla. Da, și o să încerc să merg cât mai repede. Acum este drum drept. Să merg cât mai repede este posibil. E la blăniță. Ne-am apropiat. La cochetă nu sunt eu cine și bun, dar foarte bun. Eu sunt cascador, sunt mele în car parking, adică trebuia să fiu, dar după cum conduc eu nu sunt. Da, și pentru să-mi dați și de asta, cum îi zice, invite pe standoff, poate facem un Discord și ne luptăm. Da, eu mi-am vândut armele, skin-ul, am Desert Eagle, adică Desert Eagle. Nu știu cum se zice. Deagle. Un Deagle foarte frumos, roșu. Eu sunt foarte bun la Deagle. Cred eu. Dăm blăniță pe aici. Poate să fac și tutorialuri cum să vopsești mașina cromatic, pentru cei care nu știți. Nu vă trebuie niciun mod, nimic. Da. Sper să mă aud foarte bine. Sper eu. Puteți să-mi trimiteți și jocuri în Roblox sau jocuri ca să mă ajut eu. Apropo, sunt de pe telefon. După cum vedeți, eu filmez de pe mobil, da.
Acum cum să ne ducem pe stradă? Da, nu vreau să de ce facem asta. Da, și m-am vrut. Mai avem foarte puțin. Puțin. Da, nu știu ce a fost asta. Blăniță. Păi nu. Am trecut dar nu e problemă pentru că mi se face la loc 50 de milioane, eu nu fac nimic și nimic se face la loc. Mod, dacă vreți și voi așa, eu am făcut asta pentru că ca să vă arăt cât mai multe. Nu credeți că mie îmi place să mă joc. Îmi place că am deblocate toate, dar ca să vă arăt mai mult, ca să vă arăt vouă cât mai mult. Poate o să ne jucăm și Free Fire. Eu momentan nu am scos. De Free Fire am inventat și eu ceva. Free Fire e tot ce îmi place, eu telefon și mă joc de științe. Da, m-am apucat de rap. Da, vedem să ne ducem la dealership. Așa zic eu că nu știu ce să mai bun. Și cam atât a fost cu video de azi. Cu voi a fost Bogdan. Te vedem data viitoare. Dați un like. Și acum ne vedem data viitoare. That's big. Bye bye. Bye bye.